De ce protestați astăzi aici? Suntem astăzi în fața Curții de Apel și a Judecătoriei Comerciale de Circumscripție, împreună cu voluntarii și susținătorii Asociației Falun Dafa și protestăm deoarece, începând cu luna decembrie, prin intermediul unei asociații care n-a auzit nimeni de ea până acum, se numește Echitate, și cu ajutorul direct a judecătorilor noștri, avem două hotărâri deja prin care se urmărește dizolvarea sau lichidarea asociațiilor Obștești, Falun Dafa și Falun Gong. Suntem aici încă o dată să aducem în atenția mass mediei, în atenția societății, că în anul 2010 deja avem o hotărâre definitivă ce ține de problema emblemei școlii Falun Dafa Falun, care remarc că nu este emblema asociațiilor Falun Dafa, dar este emblema școlii Falun Dafa în China. Dar oricum în 2010 avem o hotărâre prin care se spune că emblema Falun nu are conotație extremistă și niciun element din ea nu este extremist. Ca să ne pomenim, la 20 ianuarie 2014, judecătorul Judecătoriei Buiucani, domnul Dulghieru, ne-a primit o altă hotărâre prin care spune că emblema Falun are caracter extremist și urmează a fi introdusă în registrul materialelor cu caracter extremist. Acest fapt și această hotărâre, care a fost susținută și menținută de către judecătorii Curții de Apel Victor Pruteanu, Anatolie Minciună, Iulia Cimpoi, a dus la ceea că, la rândul său, Victor Rândaș, judecătorul Judecătoriei Comerciale de Circumscripție, în lipsa noastră, accelerând examinarea dosarului, nu înțelegem pentru ce așa grabă, a primit hotărârea de a ne dizolva asociațiile obștești. Suntem înaintea faptului că dacă și Curtea de Apel menține această hotărâre, atunci asociațiile noastre vor fi scoase în afara legii, iar activitatea noastră va fi etichetată ca fiind una extremistă. Sigur, este un absurd, deoarece principiile școlii Falun Dafa sunt adevăr, compasiune, toleranță, dar având în vedere faptul că doar asociațiile Falun Dafa vorbesc despre genocidul care are loc în China deja de 15 ani, cuiva nu le place acest lucru și îmi pare foarte rău că cu ajutorul și cu mâna judecătorilor care probabil își vând conștiința sau sunt influențați de cineva, se petrece acest lucru. Noi știm că sunt dosare care zac în instanțele de judecată cu ani, deoarece este un volum extraordinar de mare de lucru la acest moment, dar dosarele noastre s-au examinat din luna decembrie până în mijlocul lunii aprilie. Avem două hotărâri care, fără precedent, este un caz extraordinar, ieșit din comun, de aceea nu avem altceva de ales decât de ieșit aici în stradă, de vorbit tuturor, să distribuim, iată, materiale unde este articolul despre ceea ce s-a întâmplat și să cerem ajutorul și intervenția organizațiilor internaționale.